Vă salut, dragi prieteni, bine ați venit pe canalul meu, sunteți la Pomicolan Albant. Acest tutorial este primul după ce am primit vestea de la YouTube, mail-ul de la YouTube, că acest canal a ajuns la pragul de 100.000 de abonați. Este un prag foarte important pentru acest canal, este un canal de informații. Aici vin cei interesați care vor să învețe o meserie și vor să-și execute lucrările în curțile proprii. Deci este o veste foarte importantă pentru mine și vreau cu această ocazie să mulțumesc tuturor care stați în jurul meu, cei care v-ați abonat, dar și cei care nu s-au abonat. Contribuie prin faptul că vizionează tutorialele mele și mai dau și mesaje, lucru foarte important pentru mine. Ca am mai spus eu, mesajele dumneavoastră sunt surse de inspirație pentru mine în ceea ce urmează să fac pentru canalul respectiv. Scopul acestui canal, targetul acestui canal este ca la un moment dat să avem foarte mulți oameni în țara asta care să reușească să-și facă tăiere de întreținere, de fructificare și așa mai departe la pomii fructiferi din curte sau livezile proprii, fără să fie nevoit să mai apeleze toamna, iarna, primăvara la diverse persoane care să facă aceste servicii. Ăsta este scopul meu. Vreau să vă spun că simt din comentarii, simt din abonați că voi atinge acest target mai devreme sau mai târziu. Până atunci vă mulțumesc încă o dată tuturor, inclusiv și încă o dată, mai bine zis, celor care au reușit să facă și niște donații pentru acest canal. Acum trecem la filmul nostru. Vă vorbim despre un persic care nu a fost tăiat de mai mulți ani sau a fost tăiat la întâmplare, pentru că sunt convins că în curțile oamenilor nu întâlnim acei piersici pomi fructiferi care sunt tăiați totul ca la carte. Majoritatea lor sunt tăiați ori la întâmplare, ori n-au fost tăiați. Și atunci vreau să fac acest tutorial ca să rezolvăm și această situație. Nu numai cele perfecte cu 4 ramuri de schelet frumos dirijate, cu cepi și cu ramuri de rod. Să presupunem că avem în fața noastră un piersic, ceva de genul acesta, care este foarte înalt, mai puține ramuri pe ramuri de schelet, în partea bazală și la mijloc, și foarte bogat în ramuri de rod în partea superioară. Vedeți dumneavoastră, toți pomii fructiferi caută să se dezvolte, să fie mult mai frumoși și mai fericiți. De când sunt tineri pomii, caută să evolueze pentru fericirea și frumusețea lor, adică să crească cât mai repede, să-și mărească partea exterioară, coroana, să fie mai înalt, să acopere o suprafață mai mare, la soare, la lumină, să simtă ei bine. Dar noi, oamenii care avem cunoștințe despre aceste situații, venim și îi reglăm în așa fel încât ei să devină sănătoși pe mai mulți ani, să producă, să fie fericiți și ei și noi. Și ce facem noi în acest sens? Urmărim ca evoluția lui să fie pe toată lungimea ramurilor de schelet, adică de la bază până sus. Și atunci căutăm să stompăm evoluția în partea superioară și să căutăm să garnisim partea de jos a coroanei și partea de mijloc. Ăsta este scopul nostru. În felul acesta, piersicul trăiește foarte mulți ani. Dacă nu facem acest lucru și lăsăm pe el să simtă bine, în 5-6 ani de zile piersicul moare. Haideți să vă arăt ce se întâmplă cu un piersic și nectarin pe aceeași măsură, că sunt aceeași familie, dacă nu este tăiat anual, adică regulat. Am spus eu că în fiecare an trebuie tăiat pentru că el fructifică pe ramuri anuale. În condițiile care nu este tăiat, ramura anuală pornește din ramura cealaltă în continuare în creștere. Vedeți dumneavoastră? Ceva de genul acesta. A fost tăiat ultima dată acolo, după care n-a mai fost tăiat. A fost ramura anuală până aici, a mai ramificat încă o dată, până a ajuns în partea superioară. Acum deja s-a înălțat foarte mult și nu mai fructifică, deci se usucă practic, nu numai că nu fructifică. Și mai rămâne ceva acolo în partea interioară, unde a fost un lăstar lacom, și noi știm că lăstarii lacom sunt mult mai virulenți și pornesc mai puternic. Și atunci el încă a rămas puțină sevă și mai fructifică acolo, poate anul ăsta ceva. După care el se va usca așa cum s-a uscat și vecinul lui. Deci el a cedat complet aici, este uscat complet. Și așa arată o livadă netăiată în fiecare an, mai mult de 2-3 ani. Dacă el a fost tăiat oarecum, să spunem așa, cum am spus eu într-un film, că îl tăiem pentru regenerare, este foarte ok. Dacă nu tăiem nici pentru regenerare, așa se întâmplă cu livada neîntreținută. Așa se întâmplă la piersic, nectarin și cam atât. De aia sfaturile mele sunt pentru a face tăieri anuale regulate, ca să avem ramuri anuale pentru fructificare. Bun, până să intrăm la ceea ce trebuie să facem în cazul respectiv,
Consider că sunt și oameni care intră pentru prima dată, vede un tutorial cu persicul și trebuie să facă câteva mențiuni. Persicul fructifică pe ramuri anuale, ca toți pomii. Nu fructifică pe vârful ramurilor, ci pe lungimea lor. Iar ramurile anuale sunt cele care au crescut anul trecut. Au format muguri florifere, acum înfloresc și fac fructe. Ele sunt de lungimi diferite. Uitați, sunt lungimi de genul ăsta, vedeți? Foarte scurte. E lungimea asta de aici, dacă se poate vedea aici. Asta este o salbă, vedeți dumneavoastră. Este foarte scurtă și are doar muguri florifere, inclusiv în vârf. Asta este o salbă. Și mai avem și ramuri mai mici, sub formă de buchete de mai, care practic are 2-3 muguri chiar aici în lemn. Eu acum nu o să o caut prea mult, să pierd timpul, dar așa arată. După aceea, vedeți, avem ramuri puțin mai lungi, cum e asta, și mai lungi, cum este asta, și mai lungi cum este aceasta, vedeți? Deci, aceste ramuri care sunt la 50 de cm, 60, sunt cele mai bune ramuri de rod. Aceste ramuri produc cel mai bine, deci scopul nostru este să lăsăm în pom aceste ramuri. Dacă avem suficiente ramuri de acestea la mărimea asta, de 50-60 de cm, restul le eliminăm. Le scoatem la inel pe toate, nu ne interesează nici buchetele de mai și nici salbele. Fac fructe aglomerate, mici și nu sunt bune nici pentru consum proaspăt, nici pentru comercializare. Cele mai bune fructe se fac pe aceste ramuri mixte, aceste ramuri care duc 50-60 de centimetri sau chiar mai lungi. Știm care sunt ramurile de rod. Trebuie să mai știm încă un lucru obligatoriu înainte de a intra la tăiat. Persicul supraviețuiește sau trăiește și supraviețuiește doar dacă îi facem tăieri în fiecare an. Tăierile nu se fac ca la amăr, de exemplu, sau ca la aprun. Tăierile se fac în felul următor. Se lasă cep din ramuri anuale, adică cum? Dintr-o ramură anuală facem un cep. Cum îl facem cepul? Haideți să luăm o ramură anuală de aici, vedeți? Asta este o ramură anuală, se vede clar, da? Ea are 50 de centimetri. Dacă scurtăm mai mult de jumătate ei, adică de aici, vedeți, am format un cep. Cepul ăsta are o lungime de 14 cm, să spunem, 10-14 cm. Noi putem să alegem dimensiunea cepului în funcție de scopul nostru. Dacă considerăm că pomul are ramuri foarte puține de rod, adică cele 50-60 de cm, vom lăsa acest cep mai lung un pic, ca din zona superioară să formeze alte ramuri pentru anul viitor, dar să facă și câteva fructe pe lungimea lui. Dar dacă avem o abundență de ramuri anuale bune de rod, putem să facem scurtări mai mari, adică să rămână doar muguri vegetativi, 4-5 cm. Și în felul acesta avem un cep mai la bază, mai apropiat, nu ne îndepărtăm de ramura mamă. Bun, am stabilit acum ce este cepul. Prima dată, acum ce facem noi în situația asta? Prima dată, vedem ce elemente de rod avem, adică ramuri anuale avem la baza pomului. Prima dată, ca să ne asigurăm că formăm cepi ca să împodobim partea bazală și de mijloc a pomului. Și ne uităm aici, vedeți dumneavoastră? O luăm de la partea bazală de aici. A fost cep aici, a fost cep aici, a dat mai de jos. Aici la fel, a dat o ramură, două și una mai de jos, 3. Prima dată facem cep aici, vedeți? Acum, facem un cep și aici. Facem cât mai mult cep și eliberăm lemnul vechi. Asta facem noi acum. În continuare, vedeți, avem aici o ramură mai firavă care nu produce. O eliminăm și pe aceasta la inel, lăsăm cep aici, cep aici. Și asta să fructifice, lăsăm ramura să fructifice. Vedeți că are câțiva muguri de roz. Și aici la fel. Bun. Venim partea asta la altă, vedem la fel. Avem aici o ramură anuală, facem cep și aici, lăsăm pe asta să fructifice. Și asta o eliminăm, că nu are nici fructe, nimic și tocmai la bază jos. Dar avem 2 cepi aici. Este clar că anul viitor vom avea aici 2-3 ramuri de rod ca asta, vedeți, ca asta așa. Și aici la fel, și am împodobit zona asta. Venim în zona asta altă, vedeți aici, am avut noroc că am avut un cep aici. Facem la fel, facem un cep aici, facem un cep aici, lăsăm ramura asta de rod, eliminăm cei mai la bază,
și lăsăm 2 cepi și o ramură de rod, vedeți? Mergem mai sus aici. Avem așa, o ramură firavă, nu-i bună de cep, dar în schimb avem pasta de la bază, facem un cep scurt și restul eliminăm ca să avem noi siguranța că această ramură anuală va evolua în câteva ramuri bune pentru anul viitor. Ne îndreptăm în partea superioară și ce facem acum în partea superioară? Căutăm să reținem cât mai puține ramuri, în așa fel încât să deschidem partea superioară, să intre mai multă lumină în partea de jos, să generăm aici mai multe ramuri și ramurile să evolueze mult mai bine sub influența luminii și a soarelui. Eliminăm ramurile de semischelet, toate care aglomerează partea superioară. Nu ne uităm că pierdem ramuri de rod. Eliminăm ramurile de semischelet, da? Și facem cep. Și facem așa în continuare. Scoatem elementele de semischelet sau cepi îmbătrâniți sau foarte mulți în partea superioară. Și avem aici un cep, vedeți dumneavoastră, care a produs foarte bine ramuri anuale, 2, 3 și încă o ramură anuală foarte bine dezvoltată, cu mulți anticipați, vedeți, cu mulți anticipați aici până sus. Ce facem noi? Eliberăm acest cep cât mai de la bază și formăm doar alți cepi noi de aici. Un cep aici, încă un cep în partea asta la altă și eliminăm acum ramura care pleacă în sus pe verticală și foarte aglomerată în partea asta. Deci eliberăm zona superioară ca să pătrundă lumina mai la bază, să formăm pomul să producă de la bază. Aici o să menținem această ramură, ca și prelungirea ramurii de schelet, dar nu foarte înaltă, ci de aici de undeva, vedeți? Și lăsăm aici să formăm un cep, din care să formeze alte ramuri, 3 ramuri în anul următor. Vedeți, acum ce mai apare altă situație. Asta este o ramură de 2 ani până aici. Ia să vedem de aici, că se vede. O ramură de 2 ani, da? Și în continuare o ramură anuală. Această ramură care e de 2 ani se elimină la inel. Aici avem o ramură care pornește în sus tot așa de 2 ani, de 3 ani. O eliminăm și pe aceasta complet. Tot ce este de 2 ani, ramură care a produs de 2 ani, se elimine la inel. Facem curățenie și rămân doar elementele care ne interesează ca cep pentru a produce ramuri anuale în anul următor. Așa facem și aici, în partea asta la altă, foarte, foarte simplu. Eliminăm tot ce pleacă și aglomerează partea superioară, în special ramuri care au fructificat, vedeți? Asta e o ramură care e de 2 ani și a generat ramuri anuale, dar noi vrem ca ramurile anuale să fie cât mai aproape de pom. Aici avem o ramură anuală și încă una în sus, de la acest cep. Eliberăm parte din interior, da? Curățăm aici, am spus noi, salbele și ramurile slabe, le eliminăm. Formăm un cep aici mai lung. De ce? Ca să avem și câteva fructe, că în partea bazală, am spus eu la început, nu avem foarte multe ramuri de rod. Și atunci lăsăm un cep mai lung ca să avem și fructe în zona asta. Și o să căutăm să limităm zona asta să fie cât mai redusă și cât mai aproape de înălțimea omului, așa să spunem. Partea interioară, vedeți, și aici au fost cepe aici, uitați. A fost cepe aici, s-a aglomerat în partea asta, umbrește toată zona asta, eliberăm complet aici. Vedeți? Facem curățenie completă și așteptăm să pornească alte ramuri. O să limităm acum toată zona asta la nivelul meu, am spus așa, și formăm cepi. Facem un cep aici, mai facem un cep aici și dăm jos toată bucata asta, vedeți, de aici. Toată bucata asta și acum avem aici o aglomerație, vedeți, aici de ramuri de 2 ani și ramuri anuale. Scoatem ramura de 2 ani sau 3 ani, lăsăm aici un cep, vedeți, e o ramură anuală bună, cu una anticipată, scoatem și pe acesta și scoatem și porțiunea asta de aici, de lemn de 2 ani, care a fost un cep de fapt. Și acum aici avem cepi, aici 2 cepi, o ramură lungă de producție, dar o scoatem și pe aceasta cu tot cu cep de aici și lăsăm doar acest cep de aici, 2 și încă unul aici, 3. 3 cepi. Atât lăsăm. Restul eliminăm complet.
și această ramură de rod. De ce am lăsat doar 3 cepe aici? Putea să facem mai mulți ca să avem ramuri mai multe la anul următor, dar vom aglomera la fel ca cum a fost și până acum, vom aglomera zona de sus, va ombri zona de jos și nu putem să populăm aici această ramură în comportamentul ăsta. Venim acum în partea asta, vedeți? Avem aici un cep format, deja de mine mai înainte a trecut pe aici de fugă, un cep format aici, pe ramura asta, este o ramură de semischelet. Dar eu am spus de mai multe ori că nu prefer ramurile de semischelet, pentru că încearcă să ia puterea de degajare a ramurilor de rod anuale din lemnul bătrân. Pornind aici și aglomerându-se în zona asta, vedeți aici, partea bazală și partea centrală a pomului rămâne degarnisită. Ia uitați ce se întâmplă cu un pom care nu-i tăiat mai mulți ani. A fructificat partea asta odată, când a fructificat ea, a dat alte ramuri aici, a fructificat și acestea, gata, nu mai produc, vin în continuare, a generat alte ramuri, acum anuale, 1, 2, 3, 7, 9 în vârf aici. Ei, acum dacă îl mai las încă un an, toate aceste ramuri, vedeți, care sunt pline de rod, la anul vor fi ca aici, fără rod. În schimb, vor avea în vârf alte ramuri, 2-3 ramuri fiecare, care vor face această mătură în partea asta aici. Toată această putere de sevă și de producție va trage din interior și va degaranti complet acest pom. Și atunci ce facem? Eliminăm complet această ramură de semischelet de la inserție. Ne uităm la pom, dacă pomul e sănătos, cum este acesta, aici a fost un cep uscat, dar s-a cicatrizat, dar lemnul este foarte bun, sănătos. Asta înseamnă că lemnul este bun, pomul este sănătos, are viață frumoasă înainte. Deci nu este un pom care să fie într-o situație în declin. Ce facem în continuare? Tot așa, facem cepi, să fim siguri că avem cepi, da? Uitați, să facem un cep aici către exterior, lăsăm ramura asta să fructifice, vedeți, să fructifice aici, ramura asta, și aici avem așa, un capăt de cep cu o ramură de 2 ani și încă una de 2 ani care a fructificat anul trecut. Le eliminăm pe toate și rămâne doar această ramură de rod și acest cep. Restul eliminăm pentru că sunt ramuri de 2 ani sau sunt ramuri foarte mici care nu poate să producă, nu pot produce. Aici, la fel, este ramură de 2 ani. Vedeți, o ramură de 2 ani, a fructificat, aici a fost un anticipat, a fructificat și el și a dat în continuare de în vârf, vedeți cum evoluează, uitați, se golește toată și de în vârf formează alte ramuri. Așa se usucă persicul. Bun, mergem mai departe aici și ce am zis noi că facem? Lăsăm o ramură de rod și facem un cep. Aici facem un cep aici. Și asta o lăsăm ca ramură de rod să fructifice pe acest anticipat. Câteva fructe, cât va face. Nu prea bune de calitate, că e pe anticipat, dar lăsăm ca să avem ceva fructe. Bun, avem alt cep aici lăsat, vedeți, care are câteva ramuri. Una este de 2 ani, cu bucată de cep, în schimb avem una aici bună, care să formăm un cep scurt de data aceasta, pentru că nu are muguri de rod pe ea. Degeaba lăsăm lung. Un cep scurt, asta o lăsăm ca ramură de rod care are câțiva muguri floriferi, da? Și scoatem interiorul, iar acest cep este mort, îl scoatem complet de la inel cu ferăstrăul de data aceasta, deci eliberăm și cioatele uscate, nu lăsăm așa. Nu tăiem până la final să nu scăpăm ferăstrăul în altă ramură, venim cu fațica și definitivăm. Am spus să scoatem ramura asta cu bucata de cep, pociura de cep pe aici, vedeți? Că asta e ramură de 2 ani. Pe aici. Și am lăsat așa, un cep și o ramură de rod. Aici la fel avem un cep și o ramură, am zis noi, care să fructifice pe anticipat. Dar mai bine renunț, formăm 2 cepi, pentru că cei pe anticipat, mă refer la fructe, nu sunt de grozave. Și eliberăm partea superioară la nivelul nostru, am spus la nivelul nostru. Scoatem toate ramurile care pleacă puternic în sus și lăsăm eventual un cep, 2, cât găsim noi aici. Va fi nevoie să scoatem toată bucata asta cu ferăstrăul. Am putea să lăsăm zona asta
să producă, dar este pe vertical și pe interior și deja e foarte înalt. Scoatem și pe aceasta de aici. Și ce a rămas acum? A rămas o ramură aici, vedeți, asta de aici, care este o ramură anuală, foarte frumoasă, plină de rod, dar, având în vedere că avem nevoie de cep în zona asta, voi face un cep scurt, ca să genereze 2-3 ramuri anuale pentru anul viitor în zona asta. Ar fi nevoie și aici, dar acest lăstar lacom cu siguranță nu va produce, nu are muguri din care să formeze alte ramuri anuale. Și atunci îl elimin la inel, cu speranța că, vedeți aici, l-am tăiat la inel și aștept ca din zona asta de la inel să genereze anul acesta noi lăstari care devină ramuri anuale anul viitor, de aici de la inel. Deci vedeți dumneavoastră cum arată acum. Am lăsat așa. La partea bazală, cep și ramură de rod. Asta este foarte firavă și are un cep destul de bolnăvicios. Aici scoatem la inel, facem curățenie. Vedeți cum arată? Ăsta nu are speranțe de viață. Curățenie. Deci avem cep, ramură, cepe aici 2 cepi, încă un cep și o ramură și aici avem un cep. Mă aștept ca în această primăvară, pe toată lungimea acestei ramuri de scheret, să avem ramuri anuale noi, ca la anul să avem fructe pe toată lungimea asta. În continuare, voi face mult mai repede ca să nu vă țin, dumneavoastră doar urmăriți ceea ce fac eu. Cep și ramură, 2 cepi și o ramură, 2 cepi aici. Vedeți, avem 2 cepi. Vom lăsa doar unul îl scoatem că este pe interior, da? Și va produce ramuri pe interior. Facem curățenie, tot ce s-a produs dăm jos, avem ramuri bune anuale aici, scoatem acest element care se numește semischelet, vedeți? Ne uităm la el, îl scoatem sau îl lăsăm pentru viitor. Eu zic că avem zona asta foarte bună, așa că îl vom scoate. Mergem mai departe, am ajuns aici la nivelul capului. Așa, scoatem și acest element de semischelet. Vedeți cât și aglomerați s-a făcut aici sus. Câte ramuri de semischelet s-au format. 1, 2, uitați aici al 3-lea. Avem aici ciotul ăsta sus al 4-lea. Eliminăm și aceste cioate, pentru că eliminând cioatele, pomul se sezează că este curățat în tenin și poate să genereze alte ramuri anuale, adică lăstari care să producă ramuri anuale pentru anul viitor. Bun, și acum ne uităm noi aici, ăsta este de 2 ani, vedeți, la inel. Ne uităm ce avem la nivelul capului, aici niște ramuri care să formăm un cep, măcar cepi, nu vrem și ramuri de rod, măcar cepi să avem aici. Eliminăm prima dată partea centrală care pleacă în sus, vedeți aici ce aglomerație avem și ramuri foarte bune. Îmi pare rău, dar nu avem ce face pentru că ne bucurăm anul ăsta, dar pierdem pomul tot. Și atunci venim și eliminăm, îl scoatem de aici și lăsăm și noi acolo un cep ce putem ca să avem ceva în partea superioară totuși. Pentru că lăsând în partea superioară un cep sau câteva ramuri, vom avea comandă clară de sevă pentru toată lungimea ramurii de schelet. Avem comandă aici, vine seva până aici. Venind seva până aici, cu siguranță această ramură rămâne vie, vedeți că avem lemnul sănătos și bun, și vor genera noi ramuri anuale. Vedeți dumneavoastră, în cazul ăsta de aici, ne apropiem partea asta. Aici am zis că nu mai comentez, dar totuși nu se poate. Avem aici un cep bun, aici avem un cep bun, iar aici avem o ramură de semischelet. A fost un cep, încă un cep și încă un cep. Eliminăm la inel și lăsăm această ramură de schelet frumos cu cepii ei care sunt cât mai aproape de ramura principală. Aici, ramură de 2 ani care a evoluat în alte ramuri, scoasă la inel. Aici facem un cep scurt de 2 muguri, mai facem unul aici de 2 muguri. Asta este o ramură, vedeți, care e de 2 ani, de aici până aici de 2 ani și în continuare a dat încă o ramură anuală cu 2 muguri în partea superioară. Prefer să renunț la ea și să las doar cepii care să tragă sevă, să formeze ramuri pentru la anul. Și anul acesta vom avea rod pe ramura asta, pe asta și pe
cepii mai lungi care i-am lăsat, noi am spus să mai producă la bază. Mai avem aici pe interior, vedeți? Tot așa formăm cepi și ramură de rod. Ramura asta de rod o lăsăm mai lungă pentru care este foarte lungă, dar are în partea superioară, doar o ciupim un pic de aici. Aici la bază avem acest cep foarte bun, avem aici doilea cep, aici avem o salvă, o eliminăm și mai avem o salvă pe interior. Ar trebui eliminată, dar în ce condiții? În condiții în care avem ramuri suficiente de rod, de astea bune, ramuri mixte. Dacă nu avem, o păstrăm și pe asta la nevoie bună și aceasta. Aici scurtăm și pe aceasta facem o ramură scurtă de rod cu 2-3 muguri aici și mai avem așa, în zona asta aici, este ultima ramură de schelet pe care trebuie să o aranjăm aici. Am făcut cep, ramură de rod. Avem cep foarte mulți aici, cred că vor renunța la unul din ăsta care merge să suprapune cu zona asta de aici. Lăsăm cep aici mai lung ca să avem și producție și ramura asta de producție. Aici, ce vedeți dumneavoastră aici, este un cep scurt, care a lăsat un cep aici și o ramură în continuare. Asta este o ramură de 2 ani, care a generat ramuri anuale. Iar partea asta de aici este o ramură de 4 ani, de 3 ani, de 2 ani ca să genereze ramuri. Și atunci ce facem? Mai bine renunțăm la partea asta de aici, care este multianuală, și ne oprim la această ramură de continuare a scheletului, care are mai puțin ani. Și ce facem aici? Formăm aici un cep 2, aici, vedeți? Lăsăm o ramură de rod aici, eliminăm ramurile scurte și buchetele de salbele și lăsăm aici o ramură lungă de rod, 1, 2 ramuri, 3 ramuri de rod. Deci vom avea ramuri de rod aici, 2 cepi, cep aici, cep aici, cep aici, cep până jos. Ăsta a fost tutorialul pentru astăzi. Sper că am reușit să rămuresc cât de cât nedumeririle dumneavoastră. Dacă v-a plăcut, dați un like, abonați-vă în continuare, distribuiți, că mă ajută foarte mult. La revedere și succes pe toată linia!